La noapte la Paris era la fel de animată ca un bal mascat. Reclamele luminoase străluceau, proiectând o lumină hipnotizantă pe străzile aglomerate, unde motociclete și mașini își făceau loc printre un flux neîncetat de trecători. Dar în umbre, acolo unde lumina se chinuia să pătrundă, o altă viață se desfășura, discretă și tăcută. Alexandre, un băiat de 12 ani cu trăsături emaciate, răsfoia o pubelă de gunoi, mâinile lui fragile acționând cu o hotărâre feroce. Spera să găsească ceva comestibil. Foamea, surdă și dureroasă, îi strângea stomacul, provocându-i un vertij constant. "Noroc prost astăzi," murmură el, dezamăgit, scoțând din mormanul de deșeuri mâinile goale. Așezându-se pe trotuar, se sprijini de zidul rece al restaurantului care îl adăpostea. Râsetele și muzica antrenantă care ieșeau din interior îi aminteau cât de departe era existența lui de cea a mesenilor. Își amintea cu nostalgie de o mică casă din suburbii unde crescuse, înainte ca totul să se schimbe, înainte de accidentul care l-a privat de tot și l-a condamnat pe străzile din Paris. Deodată, un zgomot ciudat din alley-ul vecin îi acceleră inima. Curios, se apropie în tăcere. Lumina unui stâlp de iluminat proiecta umbre misterioase pe ziduri. Evitând bălțile de apă stagnantă, scruta împrejurimile în căutarea sursei plânsului. Apoi, zări un mic pachet de țesătură, lăsat lângă o mare pubelă de gunoi. Jale, slabă, dar persistentă, provenea de acolo. Îngenunchind, ridică cu grijă țesătura. Ochișorii îi se măriră de surpriză când descoperi un nou născut. Pielea lui încă rozalie, învelit într-o pătură fragilă. "Doamne!" exclama Alexandre cu lacrimi în ochi, luând copilul în brațe. "Cine te-a abandonat aici?" În acel moment, plânsul bebelușului se opri. Ochi mari și rotunzi priveau curioși spre Alexandre. O căldură inexplicabilă îl cuprinse pe băiat, de parcă inima i s-ar fi topit sub privirea inocentă a nou-născutului. Dar zgomotul unui motor îl făcu să sări. Se întoarse zărind farurile unui camion de gunoi apropiindu-se în alei. Fără să se gândească, Alexandre strânse bebelușul la piept și se avântă. Picioarele lui băteau solul aspru, traversând alei întunecate, furișându-se printre trecători, până când arsura din plămâni îl obligă să se oprească. Sub un pod, refugiul său obișnuit se așeză pe un carton vechi, singura lui pătură. Cu grijă așeză bebelușul în fața lui. "Totul va fi bine," murmura el, mângâind obrașul mic al nou-născutului. "Ești în siguranță acum. Voi avea grijă de tine conștient de cruzimea vieții pe stradă, unde fiecare zi este o luptă pentru supraviețuire." Alexandre înțeleg că tocmai se angajase într-o nouă bătălie. O noapte întreagă veghea asupra bebelușului, ascultând ritmul liniștitor al respirației lui. La zorii zilei, când Parisul se trezea, se concentrase pe un singur gând: să găsească lapte pentru nou-născut. Îl așeză cu grijă pe copil într-un carton căptușit cu bucăți de țesătură curate, înainte de a murmura: "Revin imediat." Pe vârfuri, părăsi refugiul său știind că are nevoie de bani pentru a cumpăra lapte. Singura modalitate rapidă de a obține bani era să cerșească. Îndreptându-se spre o intersecție aglomerată aproape de piață, un loc frecventat de turiști, imploră: "Scuzați-mă, domnule, doamnă, ați putea să-mi dați un pic de bani? Am nevoie să cumpăr lapte pentru fratele meu mai mic." Cei mai mulți oameni îl ignorau. Unii îi aruncau chiar priviri agasate. Dar o femeie de vârstă mijlocie se opri, intrigată. "Ce bebeluș?" întrebă ea, privindu-l cu neîncredere. Alexandre, cu inima bătând, își povesti istoria, cum găsise copilul abandonat. Femeia îl ascultă cu atenție, expresia ei devenind treptat mai blândă. "Ești un băiat bun," spuse ea, scoțând un bilet din portofel. "Iată, cumpără lapte pentru bebeluș, dar ar trebui să anunți și poliția sau serviciile sociale. Ei vor ști ce să facă." Recunoscător, Alexandre îi mulțumi călduros înainte de a se grăbi spre un magazin din apropiere. Cumpără o cutie de lapte praf pentru bebeluș și câteva biberoane, inima bătându-i de anticipație. Când se întorcea spre adăpostul său, descoperi că bebelușul se trezise și plângea. Copleșit de panică, se grăbi să pregătească un biberon, urmând instrucțiunile cu atenție. "Uite, bea, micuțule!" murmura el cu blândețe, luând bebelușul în brațe și apropiind biberonul de gura lui. Nou-născutul începu să sugă cu poftă,
iar un suspin de ușurare ieși din Alexandre. Se așeza acolo, ascultând sunetele liniștitoare ale subtului și simțind o căldură plăcută cuprinzându-l. Cu toate acestea, acest moment de fericire fu întrerupt când, pornind vechea televizor dintr-o cafenea vecină pentru a urmări știrile, o imagine îngrozitoare a apărut pe ecran. Un cuplu de vârstă mijlocie, evident distrus, căuta disperat copilul lor. Bebelușul miliardarului, domnul Bernard, a fost răpit noaptea trecută, anunța prezentatorul. Familia oferă o recompensă substanțială oricui are informații. Un fior înghețat străbătu corpul lui Alexandre. Își dădu seama că bebelușul pe care îl salvase nu era un copil obișnuit, ci micuțul lui, nou-născutul răpit. Cu inima bătând, alergă înapoi spre refugiu, bebelușul dormind liniștit, inconștient de tumultul din jur. Alexandre, așezat, încerca să reflecteze. Știa ce trebuia să facă: să returneze copilul familiei lui. Dar o altă parte din el se lupta cu această idee. Cu recompensa promisă, ar putea să-și schimbe viața pentru totdeauna, să părăsească strada, să trăiască în siguranță. Dar privindu-i fața inocentă a bebelușului, înțelege că nu putea să facă asta. Acest copil merita să-și regăsească familia și nu putea să-i fure această șansă. Trebuie să-l duc înapoi acasă, hotărâ el ferm. Drumul până la Villa Bernard nu fu ușor. Trebuia să navigheze printre privirile îngrijorate ale trecătorilor, inima bătând mai repede de fiecare dată când întâlnea un polițist. După ore întregi de mers și furișat, ajunse în cele din urmă în fața porților somptuoase ale Vilei Bernard. Casa majestuoasă îi tăie răsuflarea. Porțile înalte din fier forjat păreau să atingă cerul, iar zidurile de împrejmuire conferiau locului un aer de fortăreață. Îndoindu-se, știa că odată ce va apăsa pe sonerie, viața lui se va schimba pentru totdeauna. Bebelușul își va regăsi familia, dar el se va întoarce la viața lui de dinainte. Înainte să aibă timp să se gândească mai mult, poarta se deschise brusc. Un bărbat masiv, îmbrăcat într-un costum negru, se apropie de el, cu o privire pătrunzătoare pe față. „Cine ești? Ce faci aici?” Alexandre, cu panică, se retrase cu un pas, strângând bebelușul la piept. „Eu am găsit acest bebeluș”, băigui el, vocea tremurând. „Vreau să-l returnez familiei lui.” Bărbatul se opri, expresia lui trecând de la suspiciune la incredulitate. „Tu l-ai găsit pe micuțul lui?” întrebă el cu vocea mai gravă. Alexandre dădu din cap și întinse cu delicatețe copilul. „Este într-adevăr micuțul lui, nu-i așa?” Bărbatul, examinând bebelușul cu o atenție covârșitoare, lăsă să-i scape un suspin de ușurare. „Da, acesta este!” exclamă el înainte de a se întoarce spre interior și a striga. „Domnule, doamnă, lui s-a întors!” Într-o clipă, poarta se deschise larg, dezvăluind pe domnul Bernard și soția lui, urmați de o mulțime de servitori și gardieni. „Fiul meu!” plânse doamna Claire, luând bebelușul în brațe, cu lacrimi de bucurie curgându-i pe obraj. Alexandre, simțindu-se în același timp fericit și trist, stătea deoparte, privindu-i pe cei din fața lui. „Mulțumesc!” murmura el, retrăgându-se. Dar domnul Bernard îl opri. „Aș dori să te recompensez”, spuse el în timp ce Alexandre se ferea. „Ai făcut un lucru bun, băiete. Poți să te întorci acasă cu noi? Să trăiești în siguranță.” Dar Alexandre, cu ochii plini de lacrimi, se clătină. „Nu, eu am viața mea, trebuie să mă întorc.” Cu inima grea se întoarse și începu să plece, dar, privindu-se înapoi, zări familia reunificată și simți un val de ușurare. „E bine”, murmură el, având conștiința împăcată. Dânsa, deși viața lui era încă o luptă, acum era liber să-și trăiască viața fără teamă. Îi dorea noului său prieten să crească, să fie iubit și protejat. Cu acest gând se îndepărtă de vilă, lăsând în urmă strălucirea și bogăția, îmbrățișând viitorul incert, dar liber. Pe străzile întunecate ale Parisului, viața continuă, dar acum Alexandre mergea cu un nou scop. Nu era doar un băiat abandonat. El era un erou, un salvator, o luminiță de speranță într-o lume plină de întuneric.